Gutiera pentru bruxism este un dispozitiv stomatologic detașabil care se adaptează formei dinților tăi. Este în prezent cea mai conservatoare și cea mai bună metodă dovedită științific pentru combaterea bruxismului. Cum se realizează aceasta? Gutiera menține articulația temporomandibulară într-o poziție normală, astfel încât musculatura facială se relaxează și totodată îndepărtează uzura dentară care este cauzată de scrâșnitul dinților.